Salutare frăților, bun venit la un nou episod pe canal. Astăzi o să fac un episod din Brawl Stars, dar ce mi-am făcut un cont, așa, și dați un like și un subscribe, pentru că am pregătit aici așa câteva mic box opening, adică 3 ăștia aici, am mai încercat eu să fac, na. Aici sus, iar la fel câteva. N-am strâns foarte multe, mai avem nici un chest free. Și haideți să vedem dacă ne pică și nouă ceva. Poate vă întrebați de unde l-am pe Edgar. L-am pentru că mi l-a dat Fred pe shop și n-am avut cum să îl pierd, pentru că mai avea o zi și gata. Nu mai aveam pe ăsta, deci dați like și subscribe, hai să începem și noi opening-ul. După cum vedeți, mi-am deblocat absolut nimic. Sincer, începe cu iese din aici, un Brawl Box. Hai să deschidem Brawl Box-ul, 2 Barley și Gale. Edgar. Așa, alt Brawl Box și din prima Rosa, deci ne-a dat-o pe Rosa, l-am deșorat. Aici un Big Box, nu asta este prima. Din nou Brawl Box, Shelly și Brawl Box-ul, bun. Nitaba ăsta, Shelly, Barley și Edgar. Ne-a picat și Nena Colt, anunț. Ia, să vedem dacă ne pică și cea din asta. Bun. Și token double. Am luat token, deci stai puțin. Următoarele m-am urmat. Ok, deci ne-a picat acum Rosa și Colt. De acolo am făcut. Bine să-i facem cu Shelly și cu Nita am jucat foarte mult. Și acum să jucăm cu Edgar. Și cu tatuajele alea de mi le-a dat de. Ok, hai să dăm un la showdown. Mama, fraților, mă scuzați, dar sunt de dimineață, doar ce m-am sculat și am zis că trebuie să fac un episod ca nu n-am avut, mamă, Solai. Sunt cam puțin nervat pentru că, bine, nu știu el. Da, e mapă de apropiere. Da, chiar e mapă de apropiere, nu știu ce calcul. E n-ați văzut că am făcut asta. Hai să vedem. Și m-am conectat cu Supercell-ul și avem și pe Barley și iar Barley. Deci și eu mai apare, cred că și un episod de stand-off, dar tot așa, cred că o să vorbesc. Nu mai putut, deși e atent, când o să pun muzică sau ăștia, știți de ce? Orică filmez noaptea, orică filmez pe undeva la bunii sau ăștia, chestii de genul. Și filmez ca să nu se audă, pentru că uneori aici părinții nu știu. Încă mai bine nu știu la bine, nici la mine avem încă mulți prieteni de mine, dar mai fac un videoclip așa ocazional cu ei și de asta îl țin, ca să putem să țipăm să este pe aici. Ok, da? Cam atât am avut de sus. De ce fac episoade care nu m-au? În rest, acum sunt singur și de asta fac un episod să mă auziți.
Și am făcut următorul Brawlbox. Bă, frate, îmi spune și mie vouă cum vă place înainte. Cum vă place, de fapt. Brawl Stars-ul cum a fost sau cum e înainte. Gen, cursurile înainte la Brawl. Sincer, mi-am plăcut mai mult când era la Brawl Pass. Sincer. Hai să jucăm mai pe și cu Shelly. Că e cu bușul și cu ăsta. E ok. Dar bine am scolat în ce scuze, dar nu pot. Fix doar m-am scolat în televizorul, m-am scolat rapid. N-am zis să fac un episod, m-am uitat dacă am episoade în primul rând și m-am uitat la asta fac de obicei. M-am uitat dacă am episoade, dacă n-am mă apuc sau nu mă apuc. Acum este 12. Acum este fix 12 și nu știu cât ia să ne vedem. Aha. Continuăm. Deci puterile pe luăm. Și o să mai aparați. Dacă vreți Car Parking, puteți să-mi scrieți. O să fac un server pe Car Parking. O să fac un server. Intrați în comentarii, îmi spuneți ID-ul vostru în comentarii. Iar o să vă bag. Și o să puteți să-mi dați mesaj pe Facebook. O să vă în descriere. Bine, am și WhatsApp, dar e mai greu cu WhatsApp. Trebuie să-mi dați numărul și chestii astea. Sau Instagram-ul puteți să-mi dați. Bine, de încă mi-am șters Instagram-ul ieri. Da, mi-am șters Instagram-ul, că n-avem destulă memorie să-mi bag Brawl Stars-ul. Așa că mai Facebook și Messenger și WhatsApp-ul, care sunt prieteni acolo la WhatsApp. Înțelegi. Mamă, ce l-am ratat. Da. Îmi puteți scrie în comentarii și în descriere am Facebook-ul și cam atâta în descriere. O, frate, de ce nu vine asta? O să fac un am că și ești. Asta e prost. Gabi Titanicu. Că nu am înțeles. M-am lăsat, fraților. M-am lăsat să câștige. Eram sigur că ăștia la 100 și ceva de trofei n-am de unde să știe de timp. Poate vă întrebați de unde știu eu de timp la ăștia. Bă, frate, am avut acum ceva timp tot la fel Brawl Stars, dar nu filmam înainte de YouTube. De YouTube. Și nu filmam sau chestii de gen, dar nu să vedem trofeele astea. 71, ceva mare, am zis să știu. Păi, frate, și am ajuns la concluzia că Brawl Stars nu mai îmi place. Nu știu de ce. Acum când a apărut, nici atunci nu prea-mi plăcea, dar am văzut că sunt des și am zis să încerc. Și pe moment mi-a plăcut cât de cât. Ce-am realizat în clipa aceea, am crezut că nu o să mai joc Brawl Stars niciodată. Deci în prima fază am realizat că Supercell sunt un fel de muritori în care încearcă să facă jocuri mult
Dar nu de asta. Așa realizam eu pe la 7. Nu era. Nu era Brawl. Era, dar nu puteai să-l joci, era decât în alte țări. Băi frate, acum la 9 ani, 8 ani, m-am descoperit o Brawl Stars. Bă, știi cum mi se părea atât de urât. Și acum, în 2020, dacă nu mă înșel, am rămas șocat. Wow, bine, până a venit mai mult și eu. Vă dați seama, cu evoluția, când au băgat pe Sandy și chestii trestii. Morul prostul ăsta. Ce să le cer. Bă, fraților, cam acesta a fost și episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Am filmat, știu, doar 11 minute și să nu vă plictisesc. Pentru că nu sigur dacă o să vă placă. O să mai jucăm și ca parking dacă vreți. Așa, și ce putem să mai jucăm? Standoff-ul, iar pe la astăzi o să apară un nou episod, Zuba și mai alte chestii. Deci, v-am pupat, pa, pa!